Vătic! Vătic! Nu, vino caci. Faci pipi? Ia vină caci. Aoleu, sunt câini pe acolo. Sunt câini. Vino caci. Ia vină, hai la mama. Hai, fetița, hai. Cine e fetița mea? Cine e fetița mea? Cine e vătica al meu? Cine m-a făcut numai de păr pe mine și miros a câine? Vătic m-a făcut. Faci pipi? Vătic! Nu. Vino ghici, văticul meu! Vino ghici, hai fetiță, hai vătic! Nu e voie pe acolo! Nu e voie! Vino ghici, hai pe aici! Hai pe iad! Nu e voie, că poate vin câini! Vătic! Mamă, ești! Știi! Vino ghici, hai! De ce ești disperat așa? Ha? Ia zi tu. Hai bătică, vine mama. Bătic, hai băticul meu, hai băticul meu, hai vino caci, hai la casă, hai fetița, hai bătic, hai. Cine e băticul meu? Hai vino caci, vino caci, hai vino, nu, bătic. Lili!